Doamna Marița, bună ziua! Bună ziua și la mulți ani! Eu mă numesc Rodica, Rodica Carauș, și am un mesaj deosebit de felicitare pentru dumneavoastră. Cineva care vă iubește, care vă poartă în suflet și care, din păcate, nu vă poate fi alături azi, a apelat la mine și m-a rugat să vă fac ziua mai frumoasă. Eu am scris o poezie pentru dumneavoastră. Dar înainte de a vă dedica, vreau să vă spun: mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Dar cine să trăiască, dar cine să trăiască, la mulți ani! Doamna Marița să trăiască, mulți ani să înflorească, la mulți ani! La mulți ani și toți fericiți, în liniște sufletească și cu oamenii dragi pe care îi aveți alături. Iar acum versurile, vă rog să pătrundeți în esența la fiecare cuvințel pe care l-am ales, ca să vă atingă sufletul. Marița, scumpa mea soție, vreau azi să te uimesc plăcut, să văd cum îți zâmbește fața, căci țin la tine foarte mult. O creangă de liliac mi-a bătut încet la geam, trezindu-mă din somnul în care m-am pierdut. A vrut să-mi amintească că e ziua din an în care o piatră rară pe lume s-a născut. Cu 48 de ani în urmă, la seliște comuna Izernă, într-o familie de 5 copii, ai venit pe lume tu. Destinul tău încă de mică a fost unul greu. Cu capul sus l-ai înfruntat, așa precum și eu. Ne-am cunoscut întâmplător, în luna mai, anul trecut. Tu ai făcut primul pas. Mi-ai scris pe Facebook că mă cunoști. Eu ți-am răspuns și de acolo, la scurt timp, ne-am și văzut. Am venit la tine în sat și încetişor s-a început o poveste pentru noi. Mergem pe același drum. Ești sensul zilelor, nectarul, de ieri, astăzi și acum. Ochii tăi m-au prins ușor și am înțeles că în ei mă rătăcesc. Uite așa noi ne-am găsit, pe drumul vieții, drum grăbit. M-ai fermecat cu o privire, că-mi ești suflet pereche, am înțeles. Din toate florile din lume, cea mai frumoasă am ales. M-ai cucerit cu sufletul tău, bun și de neînlocuit. În ochii tăi găsit am pacea și liniștea ce-am căutat-o. Ești femeia vieții mele, cu tine mă simt fericit. De dorul tău tresar în noapte și te aștept neobosit. Nu mă pot opri din plâns, căci îmi lipsești prea mult. Ești femeia vieții mele, te vreau mereu aproape. Am trecut prin foarte multe și am învățat să prețuiesc, să apreciez, să dau valoare femeii ce-o iubesc. În această zi frumoasă vreau să ne învelim cu vise, pentru că toate trec ca vântul, ca foile din cărți desprinse. Să aprindem pe cerul vieții cât un felinar, să spunem scumpă într-o zi că n-am trăit pe lumea asta în zadar. Nu știu ce aș fi fără tine și în dar de ziua ta
Îți dăruiesc toți trandafirii și aroma de cafea. Să fii mereu frumoasă și senină, precum un cer albastru după ploaie. Fii fericită în anii ce or să vină, iar bucuriile să se țină și roaie. La mulți ani îți spun cu drag și îți doresc de tot să ai parte. Fericire, mângâiere și încă multă sănătate. Să savurezi viața din plin, așa, ca în poveste. Căci azi la-i tăi 48 de ani, tot înainte ți este. La mulți ani, doamna Marița, mesajul de felicitare vine din partea lui Valentin, a fiului său Marius Laurențiu, a doamnei Maria și a domnului Fănică. S-au gândit astăzi să vă încălzească sufletul și sper că am reușit. Iar acum vreau să vă cânt. Am două melodii frumoase pe care vi le dedic cu mare, mare drag și sper că o să păstrați în amintire acest cadou deosebit. Și nu uitați că cineva acasă vă așteaptă și vă iubește. La mulți ani, doamnă Măriță! N-am să privesc nici când în urmă ce-a fost în viața mea și a ta. Am să unesc sufletul meu de-al tău și-am să te chem în viața mea. Mai ieri ne-ai despărțit tăcerea, parcă nici nu ne-am cunoscut. Acum vreau să-ți pun inima în palmă, că dorul meu mult m-a durut. M-am îndrăgostit, dintr-o privire am înnebunit, de fericire, draga mea, ce mult am căutat. Ochii mei și ai tăi sunt iubire, sufletul din ei, fericire, tu ești tot ce-n viața m-a așteptat. Ați văzut ce frumos, doamna Marița! Te vreau aici în orice clipă, te vreau să fii numai a mea, că fără tine singur îmi e frică și să suport tăcerea e greu. Cum aș trăi în astă lume dacă n-ai fi în viața mea? Dă-mi inima să zburăm cât mai departe, unde nu este nimenea. M-am îndrăgostit, dintr-o privire am înnebunit, de fericire, draga mea, ce mult am căutat. Ochii tăi și ai mei sunt iubire, sufletul din ei, fericire, tu ești tot ce-n viața m-a așteptat. Multă, multă sănătate, doamna Marița, și vă doresc din toată inima să reveniți cât mai curând, acolo unde cerul e mai senin, acolo unde este mai cald în casă și acolo unde este atâta dragoste când ești iubit. Și văzând că vă leagă o iubire frumoasă, vă mai dedic încă o melodie care o să vă creeze bună dispoziție și fiorii care îi simți atunci când ești îmbrățișat de omul drag. Deci soțul dumneavoastră astăzi vă îmbrățișează cu acest cadou. Eu te-am așteptat de atâtea ori, tu m-ai așteptat toată viața. Te ador când mă trezești în zori, ești cafeaua mea dimineața. Văd în ochii tăi scântei, hai cu mine dacă vrei, să aprindem cerul cu stele.
Noaptea asta ne-a găsit, iar cu semnul infinit, exact ca în visele mele. Dar încă bate tare pentru noi, inima care știe bine ce simțim îndoi. Și chiar de bate tare pentru noi, avem o singură iubire pentru amândoi. Am trecut prin soare și prin ploi, am trecut prin multe rău și bine. De-aș putea da timpul înapoi, aș greși din nou îndoi cu tine. Văd în ochii tăi scântei, hai cu mine dacă vrei, să aprindem cerul cu stele. Noaptea asta ne-a găsit, iar cu semnul infinit, exact ca în visele mele. Dar încă bate tare pentru noi, inima care știe bine ce simțim îndoi. Și chiar de bate tare vântul între noi, avem o singură iubire pentru amândoi. Bate tare pentru noi, inima care știe bine ce simțim îndoi. Și chiar de bate tare vântul între noi, avem o singură iubire pentru amândoi. Vă doresc ca să îmbătrâniți împreună, să vă unească acest sentiment frumos până când veți încărunți. Să vă rezerve viața cât mai multe surprize plăcute și să vă regăsiți și să nu vă mai despărțiți. La mulți ani, doamna Mărița!